Există două tipuri de zahăr? Este unul mai mult sau mai puțin sănătos decât celălalt? În ce alimente se găsește fiecare dintre ele? Salut, numele meu este Raul și în acest video îți explic faptul că noi folosim cuvântul zahăr pentru a descrie două lucruri foarte diferite, lucruri care au impact foarte diferit asupra sănătății noastre. Folosim același cuvânt pentru a descrie două lucruri foarte diferite. Pe de o parte folosim cuvântul zahăr când vorbim despre zahărul din sânge, în sensul de glicemie, iar pe cealaltă parte folosim tot cuvântul zahăr pentru a descrie zahărul alimentar, zahărul din bucătărie. Ele nu sunt unul și același lucru. Zahărul din sânge este format doar din glucoză. Zahărul de bucătărie este format din glucoză și fructoză, în proporții egale. Această diferență este importantă deoarece corpul nostru are nevoie neapărat de glucoză pentru a funcționa corect, dar nu are nevoie de fructoză pentru a funcționa corect. Dacă cunoști persoane care știi că ar vrea să dea jos câteva kilograme, sau persoane care știi că folosesc foarte mult zahăr sau foarte multe sucuri, inclusiv sucuri de fructe, sau știi că au probleme cu ficatul gras sau cu tensiunea prea ridicată, atunci te rog să dai acest video și acelor persoane, pentru că doar astfel putem să ajungem cu informația la cât mai mulți oameni. Atunci când în sângele nostru intră glucoză, aceasta este folosită de întreg corpul nostru. În schimb, atunci când în corpul nostru intră fructoză, fructoza aproape 100% poate fi folosită doar de către ficat. De asta se poate spune că fructoza este mult mai grea pentru ficat. Din moment ce organismul nostru are nevoie de zahăr sub formă de glucoză, atunci hai să facem în așa fel încât mâncarea pe care o mâncăm să fie în primul rând compusă din acest zahăr, din glucoză și nu în cantități masive din fructoză. Hai să punem mai puțină presiune pe ficat, consumând alimentele pe care ți le voi oferi ca și exemple în continuarea acestui video, dar înainte o scurtă paranteză despre efectele negative în cazul excesului de fructoză. Fructoza poate să aibă și ea locul ei în organism, dar trebuie să fie în cantități mult mai mici decât glucoza. Un lucru foarte important când vine vorba despre fructoză e că ar fi foarte bine să consumăm fructoza din alimente integrale, din fructe întregi și nu din mâncăruri rafinate cum ar fi zahărul de bucătărie. Excesul de fructoză, mai ales de fructoză rafinată, este asociat cu tensiune ridicată și cu crearea unui număr mai mare de toxine în corp. Un aport ridicat de fructoză este asociat cu luarea în greutate. Desigur, pentru strămoșii noștri acest lucru era foarte important. Înaintea iernii era bine ca ei să consume fructoză, să-i ajute pentru a lua în greutate și să treacă mai ușor peste iarna respectivă. Un aport ridicat de fructoză era foarte potrivit și pentru cei din Game of Thrones, Urzeala Tronurilor, atunci când toți spuneau faptul că vine iarna, Winter is coming. Problema este că în zilele noastre iarna pare să nu mai vină niciodată, motiv pentru care excesul de fructoză, mai ales fructoză rafinată, este asociat cu obezitate, cu ficat gras și cu probleme de genul diabetului de tip 2. Pentru a consuma alimente care au un minim de fructoză, încearcă să consume alimente precum fasole și alte leguminoase, cartofi, orez sau chiar și paste, dar și foarte multe legume fără amidon. Pe coloana alimentelor care conțin foarte multă fructoză intră alimente precum zahărul de bucătărie, mierea, majoritatea sucurilor comercializate, pentru că au adaos de zahăr, dar tot aici intră și sucurile naturale, chiar dacă sunt făcute din 100% fructe, sunt concentrate de fructoză. Tot aici intră și un consum exagerat de fructe care conțin foarte mult zahăr, de exemplu banane, dar aici intră orice fel de alimente procesate care au zahăr adăugat. Chiar dacă vorbim de o bucată de carne care a fost marinată cu fel și fel de sosuri pline de fructoză. Atunci când vrei să consumi fructoză, consumă fructoză doar din fructe întregi, sub nicio formă din fel și fel de invenții moderne. Dacă ești sedentar sau vrei să pierzi câteva kilograme, ar fi o idee bună să reduci din consumul de fructoză. Deși ar fi o idee și mai bună să începi să fii ceva mai activ din punct de vedere fizic. Dacă ești prea slab și vrei să pui niște kilograme pe tine, atunci
Un consum mai ridicat de fructoză te-ar putea ajuta să faci acest lucru. Dar, ține minte, oricare variantă s-ar aplica în cazul tău, folosește fructoză din fructe întregi. Dacă ți-a plăcut această informație, te rog să dai un like, să distribui acest video și altor persoane cărora crezi că această informație le-ar prinde bine și să te abonezi la acest canal pentru a fi la curent cu tot ceea ce voi publica în continuare. Îți mulțumesc mult pentru timpul acordat!